Să fim sare. Fie drumul cât de greu, fie lupta cât de mare, Domnul ne-a chemat să fim în această lume sare. Dumnezeul nostru veșnic, Dumnezeul îndurării, ne-a zis: arătați la oameni pocăința, gustul sării. Pocăință, fapte sfinte, o viață fără pată, chiar și vorba să ne fie de cuvântul sfânt sărată. Să fim în bucate sare, să dăm gustul bun mâncării, să găsească cei ce caută masa binecuvântării. Printre zeci de comparații ilustrate, pilduiri, în Scriptura Sfântă Saria are aceleași oglindiri. Noi suntem în lume sare, dar de când am devenit? Întrebarea ce se pune nu e greu de tâlcuit. De când ne-am întors la Domnul, de când noi ne-am botezat cu credință și iubire, Domnul suflet ne-a sărat. Iată-ne făpturi ciudate, transformate în stâlpi de sare. Asta e însă calitatea cea mai sfântă, cea mai mare. Roada care Cartea Sfântă o numește înfrânare. Să te lupți cu tine însuți și să învingi înseamnă sare. Îmbrăcați-vă de asemeni inima cu îndurare, calitatea bunătății, să știți, fraților, e sare. Pe această cale sfântă trebuie să avem răbdare. Iată altă calitate care se numește sare. Sare și în îmbrăcăminte, după gustul creștinesc, fără pantaloni femeia, fără tunsul bărbătesc, fără aur și podoabe, fără haine scumpe, fine, ci smerite și sărate ca femeile creștine. Fraților, în toate sare, în purtare, în cuvânt, cine predică să fie însoțit de Duhul Sfânt. Dacă nu-i de sus izvorul, masa binecuvântată, dacă facem noi programul, ea rămâne nesărată. Pot să fie cât de multe și cântări și poezioare, dacă nu se simte harul, nu e bine, nu e sare. Pot să cânte cât de multe și orchestre și fanfare, dacă nu se întorc la Domnul, cei ce ascultă, nu e sare. Și Adam, lipsit de slavă, după negrul lui păcat, frunze lungi și frunze late le-a cusut și le-a îmbrăcat. Saria care își pierde gustul e călcată în picioare, sau, mai bine zis, creștinul, fără pocăință, moare. Oameni fără de esență, biruiți de-a lor păcate, slujba ce-ar mai vrea să o facă este fără greutate. Ei încearcă, se ridică în numele lui Iisus, dar degeaba. Saria sfântă, pocăința lor s-a dus. Lumea care îi cunoaște râde batjocoritor de cântarea, poezia sau de predicile lor. Asta-i cea mai neplăcută, cea mai nedorită stare, să fi sare lepădată și călcată în picioare. După ce ai purtat în spate porți de fier și porți de aramă, duelând cu duhuri negre, să fii gol
și plin de teamă. Fiu risipitor sau sare, care ți-ai pierdut tăria, dacă vrei să vii acasă, leapădă-ți complet mândria. Lumea e un nor de ape, tulburate și amare, vindecarea lor se face dacă pui în ele sare. Știți, Elima, vrăjitorul, om din lume, fiere amară, lumea fără pocăință e păgână și murdară. Lumea fără pocăință e departe de Scriptură. Ei se roagă, au credință, dar și blastămă și înjură. Vorbe multe, vorbe goale, vorbe care nu sărate. Ah, și câtă viclenie, și blestemuri, și păcate. Pentru ei Iisus ne cheamă să fim pildă, să fim sare. Ei văzând în noi pe Domnul să se întoarcă din pierzare. Pentru ei și Lot sărmanul sufletul și-l chinuiește, ca să stea în Sodoma Dumnezeu îngăduiește. Pentru ei bătrânul Noe a fost pildă și a fost sare. Fraților, sfârșitul vine, însă nu i-au dat crezare. Dariu nu-i găsește vină, Daniel, ce om ales, prin credință el învinge al păgânilor proces. Pentru toți Pilat rostește, nu găsesc în el o vină, căci Iisus Mântuitorul a fost sare și lumină. Oameni răstigniți pe cruce, aruncați de vii la fiare, oameni care pentru alții au fost pildă și au fost sare. Nu aș vrea să înțelegeți adevărul încălcit. Nu erau sălbatici sfinții, lumea nu i-a suferit. Lumea și stăpânitorul veacului întunecos este supărat de moarte pe urmașii lui Hristos. Fraților, Iisus ne cheamă la războiul stelelor, nu cu arme nucleare, ci cu duhuri din popor, cu stăpânitorii de triburi, îngeri fără adorare, care duc război de moarte cu întreaga adunare. Îmbrăcați în piei de capră, mai găsești și astăzi, frați, tot prin peșteri, dar mai fine, mai prin dosuri camuflați. Vin în haină transparentă, biete chipuri la închinat, ca să fie în pas cu lumea și cu viacul lepădat. Vin copiii cu mustață și cu plete, ce să spui? Îngerul căzut se luptă ca să facem voia lui. Ah, și câtă murdărie, câtă bârfă, răutate, numai dreapta judecată le va arăta pe toate. Dar cu toate acestea, Domnul ne-a chemat pe fiecare să luptăm lupta cea bună și să fim în lume sare. Căci în lupta aceasta mare, împotriva celui rău, noi învingem prin credință în Iisus și Dumnezeu. Iar în urma biruinței, după luptele purtate, cu Iisus Mântuitorul vom sta în eternitate. Până în ziua, până în ceasul, până în clipa aceea mare, Doamne, dă-ne ajutorul ca să fim în lume sare. Amin.